suficit zbier ca să știu că Dar e momentul să nu. Mi se pare că e un pic cam departe gura mea de urechea lui și trebuie să mă asigur că intră foarte bine vocalele mele. Ia încearcă să mă sun, dar nu știu, poate merge. Nu e ceva mai normal. Serios, că așa sună telefon. Hai bă, dar ce are? Că e amuzant. Chiar așa îmi sună telefonul. Am. Crede că când latră câinele afară. Nu mere, nu. Nixi. Cât de greu ți-o schimb? Pune aia în alt oficială pe iPhone. Cum schimb? La sunet. Aia! Ca la biserică. Aia e cel mai puțin important, cum să nu se ia câine. Sau o biserică. Să se prindă aia că a murit. Dă mai tare că-ți bagi joc. Dă-i mai Se seama. aude. Dar nu, ăsta e maximul, bă. Nu-i bine, mă, că nu știi, dă încoace, că trebuie să te învăț eu fără Alo? Da, eu sunt. Poftim? Bine, mulțumesc. La revedere. Nu, da, eu sunt că te sună vreun neam, nu medicul. Alo? Da, Toșică. Alo! Alo? Da, Toșică. Ce-ți făcut? Nu i-a zis că e mort. Să zică, da, cum să nu, da. Ne vedem. Aoleu. Ne vedem, nu știu, ceva, habar Ne n-am. vedem, da. Deci nu vorbesc cu ăsta. Nu, da, ne vedem la... Ne vedem pe celălalt. Ne îmbrăcăm și mergem și acum. Cer mult dacă vă rog să mergeți cu mine stânga, gen, să mergeți așa și după aceea să veniți încoace. Așa l-am văzut. Deci am foto de 4. Bună seara. O, scuzați, nu mai sta până acum pe scaun. De obicei ea vorbește din picioare. Acțiune! Deci Barça are cotă de 2, care are 2 și 5. Mai intrați, bă! Mai să mă... Acțiune, bă! Acțiune! Deci Barça are cotă de 2. Mai facem pe dos. Mai mic. Mai. Bă, un că Perfect! intră sub birou. Acțiune! Acțiune. Am amintit să scrie câteva subiectul. Dacă stai așa e bine, dacă te-ai lăsat capul jos, e rău. Să vedem geam camera aia dacă nu. Bun, să începem. Subsemnata Popa Geta, fostă cetățeană respectabilă, în general, declar prin prezent... Să lasă jos, să o să rugăm în foaie. Păi nu văd! Dar zi atunci că trebuie să rugăm în camera. Dar ridică foaia la Bine, tine. hai încă o dată. Ridică Camera, foaia la încredere. Acțiune! Ceasul, mă, ceasul. Dar el are ceas la mână și mai scoate unul să se uite. Nu mă uit de la mâine. Subsemnata Popa Geta, fostă cetățeană respectabilă. Dar nu ai cum, râzi pe silent, ia aer, râzi așa să nu stau de că așa nu te Păi, vezi. Andrei, mi se zice ceva. Are replică. Declar prin prezentul document ultima mea dorință redactată, îndeplinitată efectivă. Păi cu ce ne-a lăsat până acum nici motorina la trig mi-o plătesc. E amuzant. Hai încă o dată. Sunteți sigur că citiți testamentul? Ai venit Testamentul. Domnule avocat, nu credeți că ați greșit testamentul? Nu vreți să trecem și noi la lucrurile mai serioase? Nu știu. Mai importante, Vrei, stai mic. nu serioase, Lipsi. importante. Da, mai într-adevăr, serioase, cum zici mă zic. Kevin, ești cam seducătoare. Păi nu, încerc să-l seduc pe fraier, să-mi dea și mie ceva. Păi Dar nu nu el el îți îți dă. dă. Nu monede. Hai mă! Păi monede. Păi ce fac ăștia, măi, se joacă? Foarte bine.